rostogolit prin colb, strivit prin spații, sub ghilotina razelor impure, izbit de vânt tăios ca de secure. De un anotimp ce-a îndurat mutații, ieșit târziu la streșini de pădure, iubind orgii cu târfe și libații, insinuat printre grădini obscure, de-a libertății frânghie îngustă mi s-a părut că dănțuiesc. Și ta, că nu mă înving uitări urlând prin pustă, m-am tolănit când instabil am. Cu viața în jur și moartea în trup, injustă, neîmplinit de-a purul, sfânt și drag. Sfânt și drag. Sfânt și drag. Sfânt. Scriu. Scriu un sonet. Scriu un sonet de plină amăgire, că prin canon mai liber mă voi face. Da, sunt ce vreau, ce știu și ce îmi place. Modest cărpați de vorbe și iubire. Un gând buimac într-un unghier îmi zace și nu-i găsesc firava limpezire. Mă prind în gestul lui de împotrivire și mă arunc în lumile opace. Trec voci cerșind cărarea neumblată și altele urlând ademenesc cu zarea lor etern împurpurată. Când verbe-n cuget tainic mă sfințesc, nu mi-amintesc de mine niciodată. E semn profund că încep să mă trezesc. E semn profund că încep să mă trezesc. Uite, cel ce cauți taina într-o filă, cutreierând neistovit izvoade și năzuiești spre adâncile monade, spune-mi cinstit, ascunzi sub ploape milă. Cel ce întinzi necercetate nave pe luciul apei, curgere fragilă,
și spre ființa rece și debilă, prin ochiul gol al vastelor năvoade, tu ce îmblânzești sălbatice feline cu un singur fir de iarbă din ogor și vrei să strângi nădejdile ciorchine în duhul frunții, vag și temător. Răspunde-mi, frate, sincer fi cu tine. Ești zeu de acum? Sau ești tot nevător? Ești zeu? Ești muritor? Ești zeu? Uite, eu sunt muritor. Nu știu. Când să parchez în fața casei mele, văd locul ocupat și nu ajută privirea calmă, intru în dărut, a fost o zi cu 100 de belele. Vine vecinul, cel bolnav de gută. Pe cui e rabla? Zic, pornit pe rele, simt că mă ia pe loc cu amețele. Sunt musafir la numărul 100. Cum tocmai la mine și-au găsit să steie, să nu-mi pot pune roata lângă scări. Câte vorbe, atâte obicei. Vin în cap o mie de întrebări, din portbagaj apuc nervos o cheie. Se țin în despierdă. O pasăre din mine. Bătându-se la ușa coliviei în care am supus-o agoniei de a mă vedea, să nu mai fie frică. Doar pentru mine, dând frâu larg magiei, am vrut să-mi cânte cu făptura mică. Îngenunchiat pe firul de armică, să țipesc dragul veșnicii. Desfigurată îmi rânjește soarta. Ce fric mai e în suflet și ce ger când înțeleg cât am greșit cu arta de a țintui aripi ce lanțuri pierd. Hrăniți, albastră, păsări, spargeți scoarta, din gând pierit, urcați-le spre cer, hrăniți, albastre, păsări. Umple, iubito, cu vin vechi potirul, fructul luminii limpezit de muze. Alintă apa dulce din havuze ce a dormit cu trudă trandafirul. Așterne masa cu un surâs pe buze, așează pâinea și veghează mirul ademenind spre trup încins,
zefirul aromitor al zorilor lăuze. Aprinde focul, nu-l lăsa să piară, aruncă lemne pe altar. Apoi, miresme dulci, vor zidi. Spre seară vom dezbrăca veșminte, drepți și goi. Ne vom topi ca un palat de ceară în flacăra dintr-un adânc de noi. În flacăra dintr-un adânc de noi. Flacăra dintr-un adânc de noi. Fluturele. Eu fluturele alunec în fântână. Ce spaimă hâdă în trupul meu, prăpându-mi. N-am timp să-mi chinui trupul întrebându-l ce vaier lung pe antene se îngână. N-am cal de foc pe care, adăpându-l, să-l fac să urce în slăv pe ghizduri până-și va împietri copita pe o rână ca să țâșnească în aer pur cu gândul. Necurată. Unde e luciul? Unde e un năvod să prind în el căderea doar odată? Nu? Tremură. Nimic sub lâncet pot. Pe fund nu-i apă. Nu e nicio pată. Plonjez în gol și mă strivesc de glob. Oprește-te, îmi spun. Oprește-te, îți spun. Aruncă lestul. Ce rost am eu în lumea asta largă? Ce rost avem în lumea asta largă? Ce val din mine stânca o s-o spargă? Cum aș putea să-mi urc în slavă? Bine ar fi să țintuiesc
pe targă invidia, se pregătesc arestul care nu-și mai poate scrie testul tremurător în carne ca o vargă, să smulgă trufia. Spornică în risipă și îndoiala, să o prind din mers, chiar de se zbate răscolit și țipă. Să mă citesc în spațiul unui vers. Da. Destul ar fi să cred în mine o clipă. Să crezi în tine o clipă. Ai deveni stăpân pe univers, destul ar fi să crezi în tine o clipă. Ai deveni stăpân pe univers. Un o pasăre, o flacără, câmpia, un deal, o vale, fluviul și vecia, izvoarele și marea, o amică, un drum, o creangă, frunze și via, un avion ce tocmai se ridică, copilul, cel posnaș luat de chică, măicuța, cartea, pixul și hârtia, ulița strâmtă, tatăl meu și masa, fântâna și un bal ținut vast, un pește prins în râu adânc, cu plasa, biserica și un preot bun și cald. Feciorul meu și pica, soarta, casa, acestea-s daruri. Restul e bala. E balast. Un pas spre ușă, dincolo așteaptă gazelă blândă, fruct ce se usucă, iubirea ta, tânjind spre geam, năucă, sub zid, surpat în lacrima nedreaptă. Deschid! Nu-i nimeni. Cine să mă ducă spre locul în care ai suit o treaptă? În timp ce ursa spre apus se îndreaptă, nu pot desface lațul ce apucă. Pe străzi cerșeam un strop de apă vie, să pot urni din loc măcar un pas, dar m-a rănit străjerul, nu știe, nu am nici rost, nici gând, nici glas. M-am reîntors în strânta în colivie, între zăbrele.
singur. Rostogolit prin col, scriu un sonet, tu cel ce cauți taina, când să parchezi, o pasăre din mine umple iubito cu vin vechi potirul, eu fluturele. Oprește-te, îmi spun, un fluture, o floare, o furnică, un pas spre ușă. Scriu un sonet. De ce mai scriu sonete azi? De ce mai scriu sonete azi? Când veacuri de gesturi tandre au devenit istorii, când melosul suavelor prigoni a fost ucis în silnice atacuri. De ce? Ca să mai simt parfumul fin al florii, să urc visări de taină înspre stele, ca să mai simt parfumul fin al florii, să urc visări de taină și melosul suavelor prigorii, ca să-mi cultiv râvnirile ascunse. Uitate atât sub un tărâm anos, în văgăuri, umbre reci, împunse de gândul blând, cel ce cândva a fost. Zverlind poveri prin beznele pătrunse, mai scriu sonete să-mi plinesc un rost. Mai scriu sonete ca să am un rost. Uite, mai visezi ca să ai un rost. Mai iubești ca să ai un rost. Mai scrii ca să ai un rost. Mai scrie. Mai scrie. Mai scrie. Mai scrie.